Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Suntem împreună la o nouă lectură general colectivă pentru luna ianuarie, prima lună a anului 2026. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Am rugămintea, fiind o lectură general colectivă, să luați, dragii mei, decât ceea ce va rezona cu voi. În acest moment pun câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă din luna lui ianuarie, în așa fel încât să vedem în ansamblu cam despre ce este vorba sau ce este important de știut pentru voi în această lună ianuarie. Dar înainte de a începe lectura cărților, haideți să vă povestesc un pic din punct de vedere astrologic cum vă afectează pe voi această primă lună din anul 2026. Trebuie să vă spun că în ianuarie pot apărea anumite întrebări vis-a-vis de anumite situații familiale sau de o anumită rezidență, mai ales în primele 3 săptămâni. Sfârșitul lunii vine un pic mai relaxat, datorită și unor configurări planetare destul de favorabile pentru voi, mai ales pe partea asta sentimentală, unde energiile încă aflate în Capricorn, în quadratură cu semnul vostru, anunță un pic de agitație referitor la căminul vostru. Marte ar putea să mai pună niște lemne pe foc, ce să facem, asta este, așa că ar trebui să fii un pic mai diplomatic și să folosiți, ca să zic așa, acțiunea lui Venus pentru a suaviza un pic ambientul pe partea asta profesională, unde de asemenea nu este foarte multă calmitate. Jupiter, formând o quadratură cu semnul vostru, de asemenea, cere loialitate desăvârșită, inclusiv cu colegii de muncă sau cu o anumită ierarhie care posibil să te scoată un pic din sărite până pe 25 ianuarie, când atât Saturn cât și Neptun, într-un fel sau altul, îți va organiza un pic viața cotidiană. După ziua de 20 ianuarie, energia Vărsătorului îți va aduce o adevărată relaxare, este acea calmitate, ca să zic așa, după furtună. Pe carieră și finanțe, în mod deosebit, Uranus ar putea să vă favorizeze un câștig financiar provenit poate dintr-o, nu știu, tranzacție legală, juridică sau imobiliară. Asta dacă, desigur, ai făcut această investiție sau ai început acest demers. De asemenea, Jupiter, pe partea asta profesională și, cum am mai spus, formând o quadratură cu semnul vostru, nu va fi atât de benefică în mod normal, așa că pregătiți-vă pentru anumite excese sau evenimente un pic neașteptate în ceea ce privește finanțele, cât și partea asta a carierei profesionale. Dacă vorbim de viața amoroasă, Pluton va prelua controlul vieții tale sentimentale și vă predispune la pasiune, la întâlniri așa foarte tumultoase, iar cu această energie va avea loc, cum să spun eu, cumva o întâlnire înainte și una după ce Neptun trece, începând cu 26 ianuarie, intră în Berbec și îți aduce o dorință a unei legături de suflet, dar nu numai, și a unei legături fizice, corporale, da?
Dar nu uitați, țineți-vă ochii deschiși, pentru că a avea această siguranță că alegerea voastră este cea mai inspirată. Acum, haideți să vedem pe partea asta sentimentală a celor care deja formează o pereche, deja sunteți într-un cuplu. Prima jumătate a lunii ianuarie e posibil să apară anumite tensiuni în căminul vostru, așa că încercați să nu amestecați totul dintr-o dată. Relația ar putea merge mult mai bine în cea de-a doua parte a lui ianuarie, așa că nu vă pierdeți nici amabilitatea și nici carisma, chiar și atunci când simțiți că pierdeți oarecum controlul. Începând cu data de 17 ianuarie, se pare că sentimentele vor fi mult mai drăgăstoase, care pentru voi este un lucru extraordinar. Cei singurei, se pare că toată această singurătate vă poate apăsa din ce în ce mai, sau poate cântări din ce în ce mai greu și atunci acest lucru te face vă face să vă doriți o întâlnire reală, care, paradoxal, este posibil să apară în această lună, atunci când energiile din Vărsător vor ușura un pic tensiunea. Poate apărea o întâlnire pe care tu ți-o dorești, începând cu 26 ianuarie, când, așa cum am mai spus, Neptun iese din Pești și intră în Berbec, iar sentimentele vor crește, așa că unicul lucru, fiți siguri că faceți alegerea corectă. Ca și sfat astrologic, acest început de an nu va fi deloc ușor pentru voi, dragilor, aș spune chiar din contră, așa că încercați să vă puneți bateriile, răbdare și încercați desigur să separați grâul de neghină, pentru că cel puțin prima jumătate, așa cum am mai spus, va fi destul de tumultoasă, dar către sfârșitul lui ianuarie lucrurile încep să se liniștească și vă dă așa un respiro, da? Vă veți odihni un pic mai mult către finalul acestei luni. Și acum să trecem la cărticelele noastre și avem prima săptămână întreaga asta, ce înseamnă perioada cuprinsă între 5 și 11 ianuarie. Posibilitatea unei oferte de un job sau ceva nou care apare pe planul ăsta al carierei profesionale. Cea de-a doua săptămână vine cu o soluție la anumite probleme pe care voi le aveți, sau pur și simplu vi se deschide șansa unei rezolvări. O perspectivă se pare destul de promițătoare. Cea de-a treia săptămână, deci deja când ne apropiem de sfârșitul lunii, avem o intrare de bănuți destul de bună, pe care voi vă doreați și de asemenea putem vorbi și de o creștere la nivel spiritual. Când spun acest lucru, creștere la nivel spiritual, aș defini-o ca pe o înțelegere mult mai bună, mult mai profundă a unor anumite principii pe care voi le aveți, poate vis-a-vis de viață sau vis-a-vis de relațiile voastre. Poate să fie și acest lucru. Cea de-a patra săptămână avem degetul, o atenționare vis-a-vis de o problemă care apare în ultima săptămână din ianuarie sau în viitorul apropiat. Este un avertisment sau un semn de care va trebui să țineți cont. Haideți să vedem acum și care este energia cu care voi intrați în acest nou an și, desigur, implicit în această primă lună din 2026. Haideți să vedem care este energia, dragilor, din Balanță. Să vedem. Ia să vedem.
Ei, energia voastră nu este una tocmai ok. Bine, am văzut și din punct de vedere astrologic, nu sunteți foarte bine aspectați, cel puțin în prima jumătate a lui ianuarie, dar se pare că este vorba ori de o pierdere de bănuți, ori de o nemulțumire pe care o aveți vis-a-vis de perechea voastră. O nemulțumire, aș spune, produsă în mod special de, nu știu, un nou mod de gândire. Poate că perechea voastră nu vă cântă în strună, ca să zic așa, sau nu este de acord cu ceva ce voi vreți să începeți. Este o energie destul de agitată, să zicem. Haideți să vedem și ce ne spune tarotul, să ne lumineze un pic și să vedem ce vine pentru dragii mei din Balanță în luna lui ianuarie, atât pe planul carierei, al muncii, al finanțelor sau al vieții sentimentale. Ce vine pentru dragii mei din Balanță? Dragilor, nu vreau, chiar intenția mea nu a fost nici să vă sperii și nu trebuie să vă speriați în primul și în primul rând de faptul că, domne, uite ce lună am. Nu, acestea sunt inerente și chiar dacă vă vine greu a crede, de obicei lunile cele mai grele sau perioadele cele mai grele vin cu lecții importante. Și nu se știe niciodată de unde sare iepurele. Da? Așa că haideți să vedem. Pe planul muncii, un lucru în echipă, dragilor, e posibil ca în această lună, la jobul vostru, cei care îl dețineți, să aveți așa un șef mai autoritar, chiar dacă el vrea să fie cât mai organizate, lucrurile să fie cât mai bine puse la punct, totuși e posibil să cam exagereze, să zic așa, și să-și impună punctul de vedere într-o manieră care să nu prea vă placă și să vă cam scoată din sărite. Dar, din câte văd aici, dacă acționați cu inteligență, cu o comunicare, adică se pare că veți încerca să fiți cât mai echilibrați și să nu răspundeți la provocări, pentru că avem forța, cumva veți reuși să îmblânziți bestia, ca să zic așa, prin forma în care voi veți comunica și veți reuși în așa fel încât să manipulați această situație legată de muncă, în așa fel încât să nu vă afecteze foarte tare. Pe de altă parte, cei care aveți poate ca și ascendent zodii de foc, în special Berbec și Leu, trebuie să vă spun că veți avea în această lună idei noi, proiecte noi și trebuie să vă zic că nu le veți putea face singuri. Posibil să începeți, mai ales că avem, cum am mai spus, acest Neptun care intră pe 26 ianuarie, intră în Berbec, mai ales pentru cei care aveți un ascendent în Berbec, tocmai organizarea, spiritul competitiv, faptul că sunteți mult mai structurați, mult mai stabili, vă poate ajuta să transformați anumite situații legate de muncă în beneficiul vostru. O comunicare mult mai inteligentă, de asemenea, contribuie foarte mult la începerea acestor noi proiecte, acestor noi planuri. Dacă vorbim de cei care căutați un job, e posibil să-l găsiți prin intermediul unor cunoscuți în această lună și eu aș spune că puteți găsi un job unde lucrurile sunt foarte ordonate, foarte planificate. Nu știu dacă e vorba de ceva legat de armată, posibil,
Dar în general este un job unde felul de comunicare este foarte, foarte important. Și nu numai modul în care comunici, ci și modul foarte organizat, unde cerințele într-adevăr sunt destul de ridicate și așteptările sunt destul de ridicate. Dar totuși mie mi-apare și acest lucru, șansa găsirii unui job. Haideți să vedem pe partea bănuților. Hei. Pe partea bănuților avem aici o șansă tare bună, dar vouă vi se deschide într-adevăr o șansă pe partea materială. Doar că va exista un dezacord. E ca și cum găsești, ori că ai o idee foarte bună, ori că pur și simplu ai parte de o mare oportunitate, da? Mai ales pe partea asta a banilor. Posibil chiar să vorbim și de niște bani cu totul și cu totul neașteptați, care pe voi să vă ajute cumva să vă rezolvați anumite situații. Da? Sau o idee, așa cum am mai spus, care poate să vă aducă un câștig în plus. Totuși, acest lucru va cauza niște neînțelegeri, va cauza niște contraziceri cu cineva. Cu acest 5 de spade nu știu dacă este vorba de a vinde un obiect de valoare, dar nu va fi ușor. Nu va fi ușor pentru că, v-am mai spus, poate crea tensiuni, poate crea contraziceri, poate crea discuții cu una sau mai multe persoane în care fiecare o va ține pe a lui. Din punctul meu de vedere, 5 de spade este cartea care nu duce nicăieri, practic. Pentru că nimeni nu cedează și chiar dacă unul dintre voi cedează și celălalt are senzația că a câștigat, de fapt nu câștigă absolut nimeni. Este o discuție, o ceartă care nu duce nicăieri, iar 6 de monede îmi spune că până într-un final, ori dacă nu poți vinde acest obiect de valoare, ori vei cere un împrumut, ori vei încerca să faci vreun credit. Cumva trebuie să știți un aspect. Această idee, dacă voi vreți să profitați cu adevărat de ea, nu va da rezultate imediat. Da? Și nu va ține de noroc, mare atenție. Va veni efectiv ori în urma muncii voastre, posibil să aveți parte și de un ajutor de la o persoană la care vă așteptați mai puțin și care să vă scoată cumva din această stare creată, destul de tensionată. Dar ce vreți voi să investiți sau ideea asta sau să profitați de această șansă, trebuie să vă spun că rezultatele nu vor veni imediat. Haideți să vedem pe partea sentimentală pentru cei care sunteți deja angrenați într-un cuplu, formați deja o pereche. Avem un 7 de monede, un 7 de monede care îmi spune că se rezolvă anumite aspecte din relația voastră după perioade destul de complicate pe care posibil să le fi avut, iar această regină de bâte chiar îmi spune că nu știu dacă perechea voastră are legătură cu zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător, sau voi poate aveți lună, Venus sau chiar și un ascendent în aceste zodii. Cert este că în această lună, pentru cei care sunteți într-o pereche, ce este important de știut, faptul că fiecare încet va pune câte ceva important în relație și chiar pentru unii dintre voi e posibil ca și apariția unui copil sau veștii că puteți deveni poate părinți să întărească un pic și mai mult relația.
Din ce văd eu aici, relația devine mult mai stabilă către sfârșitul lunii cu acest 4 de bâte și chiar puteți să vă bucurați de o celebrare, cum am mai spus, ori de o celebrare legată de vreun botez posibil sau pur și simplu de acest eveniment al veștii că veți deveni părinți sau aveți voi un eveniment important mai degrabă în familie la care veți participa și care va fi ca un plus așa, ca o bonificație pentru relația voastră. Haideți să vedem ce-i singurei. Ei, ce singurei, ce să vezi? V-ați chinui voi un pic așa. Am impresia că ați urmărit pe cineva foarte multă vreme, ați fost cu ochii pe cineva. Nu știu dacă acest cineva sau această persoană are legături de asemenea cu zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător. Cert este că voi până la sfârșitul lui ianuarie, cel puțin unii dintre voi, sunteți hotărâți să faceți un drum. În urma unei vești pe care o primiți posibil de la această energie, să faceți un drum în care, nu știu, să treceți la acțiune, domne. Să treceți la acțiune și, nu știu, aveți siguranța cumva că această persoană se gândește așa de mult la voi încât hotărârea vine brusc. Gata, plec. Mă duc. La cine mă așteaptă și la cine se gândește la mine. În special pentru cei care aveți un ascendent în rac, aș spune. Iar referitor la această energie, poate fi o energie mai tânără ca voi sau cu o atitudine așa mai jovială, mai rebelă, dar care, cum să spun eu, care va atrage foarte mult, nu neapărat din punct de vedere fizic, cât din punct de vedere al atitudinii pe care o are, al modului dezvolt cu care se exprimă, al felului aventuros, dar energic în același timp și pasional pe care vi-l arată. Iar lucrul acesta se pare că vă atrage foarte mult. Așa că toată această așteptare, tot acest timp în care tot v-ați interesat și ați încercat să-i atrageți atenția, cumva se pare că va da roade în această lună. Haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane importante cu care voi veți interacționa sau care vor avea o anumită importanță de-a lungul lui ianuarie. Și avem litera Y în interiorul numelui, posibil, litera R, litera Q, litera L. Ia să vedem dacă e și grup, le lăsăm așa, litera N, litera I, litera B, litera M și încă o dată litera Q. Ca și zodii, în afară de cele pe care le-am enunțat în lectura de tarot, predomină zodiile de aer, să știți. Gemeni, Balanță, Vărsător, sunt zodii la fel ca și voi de aer. Și zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Mai puțin, este adevărat, aici mi-apare mai puțin zodii de foc, dar acum mai puțin, dar nu deloc, berbec, leu, săgetător. Haideți să vedem ce mesaje au îngerii pentru voi, dragilor, și ce numere sunt importante în această lună pentru voi, dragilor, din Balanță. Și avem pe Rochelle. Ia să vedem. Ho.
Bun. Dragilor, să știți că în această lună e posibil să se ia o hotărâre importantă legată de un preot. E vorba ori de o căsătorie, ori de vreun botez, ori de, nu știu, ceva legat de un preot. Dar cred că ce este cel mai important este că apare, cum să spun eu, e vorba totuși de ceva sincer. E vorba de ceva foarte sincer. Ca și numere, avem 69, 15, 6, 64, 10 și... Stați că e scris foarte mic. Și 9. Iar, haideți să vedem care sunt mesajele fiecărui înger în parte. Avem pe Roșel care ne spune că ceva se va restitui, se vor regăsi lucruri poate pierdute, furate și în același timp se va găsi și persoana responsabilă de aceste dispariții, de aceste lucruri de care nu mai dădeați. Mehiel vine și spune că viața ta începe încet, încet să se repună pe făgașul său normal, aveți o anumită protecție în fața adversarilor și în general în fața urii celorlalți. De asemenea, îl avem pe Haziel, care ne vorbește de o iertare divină și de obținerea unor prietenii și favoruri care aș zice că vă vor asigura sau mai degrabă vă vor confirma că anumite promisiuni vor fi duse la bun sfârșit. Bun, dragilor, cam atât pentru această lună ianuarie. Eu oricum o să revin cu lecturile cu care deja v-am obișnuit pentru fiecare săptămână în parte. Da, mergem, după cum bine vedeți, cursul lecturilor merge de la anual, pentru că suntem la un început de an nou, lunar, săptămânal, și pe urmă săptămânal, tocmai pentru a aprofunda din ce în ce mai mult și cât mai adânc în miezul problemelor. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și dorindu-vă, fiind lectura făcută chiar la începutul acestui an, încă o dată eu vă doresc un an minunat, un an plin de multă sănătate până la urmă, că dacă avem sănătate le facem pe toate, și un an, mare atenție, un an în care teama să nu vă doboare. Fiți curajoși și mergeți înainte. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și desigur să fiți iubiți, dragii mei.